Sala de judecată se umplea treptat de oameni, în principal reprezentanți ai mass media. Corespondenții ziarelor locale și chiar jurnaliști din agențiile de știri regionale și canale de televiziune nu puteau rata ocazia de a obține materiale de la fața locului, unde urma să fie judecată o femeie pe care, în afară de monstru, nu o mai puteai numi altfel. La oamenii normali, limba nu s-ar fi întors să spună așa ceva. Salut, Serghei! Nikita întinse mâna colegului său, cu care se cunoștea încă din timpul studiilor universitare. Ce? Dăm astăzi ceva picant în prime time. Cred că materialul va fi pur și simplu o bombă. Șeful nostru a mutat chiar și discursul unui deputat. Noi deja am dat și un anunț. Prietenii și-au strâns mâinile. După terminarea facultății, s-au văzut rar, în principal se întâlneau doar la conferințe de presă sau alte filmări. Băieți, aș spune chiar nu picant, ci picantă, râse un operator necunoscut colegilor, instalând camera pe un trepied în trecerea dintre rândurile de scaune. Of, și nu invidiez pe această acuzată. Acum procurorul o va distruge, și această frumușică va ajunge pentru vreo 8 ani într-o colonie din Mordovia. Din punctul meu de vedere, 8 ani sunt prea puțin pentru ea, ridică din umeri, privind spre operatorul Serghei. Pentru așa ceva, ar trebui să primească vreo 20 de ani. Dar ce? Se va preface că este o OAI ascultătoare, va sta jumătate din termen, iar apoi va ieși pe UDO. 4 ani pentru ceea ce a făcut. E oarecum nedrept. Nu te îngrijora, nu știu cât va cere procurorul, dar în colonie va avea parte de multe necazuri, acolo fetele se comportă cu asemenea cazuri într-un mod știut, spuse operatorul, verificând încărcătura bateriei camerei video. Serghei își așeză geanta de lucru pe scaun, voia să se așeze, dar Nikita propuse să iasă. Hai să fumăm, mai avem 20 de minute, spuse el. Băieții ieșiră la aer proaspăt. Vestea despre mama care a ucis metodic și cu sânge rece copilul ei se răspândise deja prin oraș. În piața din fața clădirii tribunalului se adunaseră oameni indiferenți, care din motive evidente nu erau lăsați înăuntru. Accesul era deschis doar jurnaliștilor care primiseră acreditare. Ei bine, ce mai faci? Întrebă Nikita, aprinzând o țigară. Îi vezi pe ai noștri? Serghei dădu din cap. Toți s-au dispersat în toate direcțiile. Uneori, cineva apare pe rețelele sociale. Schimbăm câteva fraze și atât. Fiecare are treburile lui. Am auzit că te-ai despărțit de Milka? Da, trist, dar finalul poveștii voastre a fost previzibil încă de la început, prietene, spuse Nikita, expulzând fumul de țigară din gură. O pălărie neagră, cum se spune. Serghei hârșii, privindu-le pe Nikita, care era la fel de încrezător ca întotdeauna în afirmațiile sale. Așa a fost și în anii de studiu. Mergea înainte și avea o opinie proprie despre tot. Amuzant, răspunse Serghei, uitându-se în altă parte. Hai, nu te supăra. Nikita aruncă chiștocul de țigară și îl dădu pe umăr pe prieten. Milka a fost întotdeauna o fată ambițioasă. Visa la o viață bună. Acum lucrează ca purtător de cuvânt la primărie. Odată am văzut-o. Era splendidă. Ludmila, pe care toată lumea o numea Milka în anii de studiu, era fata lui Serghei. Au început să se întâlnească în anul 4, iar toată lumea știa că Serghei era îndrăgostit până peste cap de ea. Înainte de a-și susține diploma, el chiar i-a făcut o propunere. Era foarte emoționat, se înroșea, transpira, iar Milka, spre surprinderea lui, a acceptat să se căsătorească cu Serghei. Atunci el lucra deja la o gazetă locală, dar nu avea bani pentru o nuntă extravagantă. Ludmila era de acord doar cu o astfel de nuntă. Și, înțelegând că Serghei nu va câștiga milioane în curând și nu va putea să-i ofere stilul de viață pe care îl visa, a ales un businessman. Acesta a angajat-o foarte repede pe logodnica sa într-un loc călduț la primărie, iar acum Milka nu mai era Milka, ci Milana. Așa se prezenta la evenimentele publice și conferințele de presă. Uite-o pe fata aceea. Nikita indică cu privirea o fată care intra în clădirea tribunalului. O știi? Nu, dădu din cap Serghei. Ea a găsit copilul, iar apoi a izbucnit tot acest scandal. Serios? E foarte tânără. Privind mai atent la fată, Serghei se gândi că nu părea să aibă mai mult de 20 sau 22 de ani. Acuzata va fi mai în vârstă, cred că are vreo 30. Ascultă, cine o apără pe mama aceasta? I-au numit un avocat de stat, răspunse Serghei la întrebare. Ei bine, atunci cu siguranță vor prinde tot ce merită. Ar fi putut plăti măcar un avocat decent, se gândea Serghei. Lasă, pe un astfel de caz, nici cel mai bun avocat nu are nicio șansă. Cine vrea să se murdărească cu această mizerie?
spuse Nikita. Ai dreptate. Dădu din cap Serghei. Hai, e timpul. Așezându-se la locul său în sala de judecată, Serghei își dădu seama că tot timpul se uita la fata pe care se baza acuzația. Fata era de înălțime medie, cu un aspect deloc atrăgător, puțin plinuță, cu un bob de păr obișnuit și un machiaj barelai visibile. Ea stătea cu capul plecat. Serghei chiar se gândi că arată vinovată, dar știa că, dacă nu ar fi fost ea, cel mai probabil în apartament s-ar fi găsit trupul copilului. Nu reușise să vorbească cu ea până la proces, dar Nikita, se pare, era mai bine informat despre viața ei decât Serghei. Știi cum o cheamă? Întrebă el pe prieten. Korovina Natalia Ivanovna. Răspunse Nikita, răsfoind un carnet. Absolventă a unei școli de croitorie. A venit în oraș din Ivanovo să-și viziteze bunica. La Ivanovo a lucrat într-un atelier și a locuit acolo. Acum a rămas în orașul nostru. Nu este căsătorită, nu are copii. E suficient. Mulțumesc. Se pare că ședința va începe acum. Serghei dădu din cap spre ușă, în cadrul căreia a apărut personalul judiciar. Angajații aduseră în sală o tânără femeie, se auzi un zgomot de la căt în cabina cu gratii, iar toate privirile se îndreptară spre acea brutalitate și fapta sălbatică despre care orașul discuta de o lună. Serghei observă că, spre deosebire de Natalia Korovina, acuzata nu părea deloc vinovată și că îi părea rău pentru fapta sa. Dimpotrivă, ea își aruncă o privire sfidătoare asupra sălii, iar privirea ei radia un frig înghețat. Ridicați-vă! Începe judecata. În sala de judecată intră secretara, iar după ea, judecătorul, un bărbat de aproximativ 50 de ani. Judecătorul este un bărbat, șopti Serghei lui Nikita. O femeie ar fi fost mai dură cu ea. Nici o mamă, chiar și una potențială, nu poate asculta așa ceva cu indiferență. În această situație, chiar și unui bărbat îi va da fiori pe șira spinării. Așa că, cred că cine este judecător, bărbat sau femeie, nu contează. Cineva din spate s-a indignat și a șoptit jurnaliștilor care discutau să tacă. Audierile au început. Natalia Korovina era o fată obișnuită, cum sunt multe în fiecare oraș. Cineva din exterior ar putea spune că a avut o soartă complicată. Dar Natalia nu credea asta. Soarta era ca soarta, nimic special. S-a născut într-o familie completă, unde erau mama și tata. Ca toți a mers la grădiniță, s-a jucat cu copiii din curte și i-a plăcut să îmbrace păpușile. Când Natalia a împlinit 5 ani, părinții, sătui de sărăcie, s-au mutat la nord pentru a câștiga mai mulți bani, iar fetița a fost dusă la bunica ei. Nina Egorovna a fost inițial indignată. Cum este posibil să-ți lași copilul și să pleci la mii de kilometri distanță? Dar fiul Ivan și Nora au reușit să o convingă. Cât timp să mai trăim în această sărăcie? Mama! Îl convingea bărbatul. Salariul este mizerabil, nu ne putem permite nimic, chiar dacă muncim ca toți. 5 zile pe săptămână, cu o vacanță pe an, în timpul căreia eu lucrez, iar soția se angajează la alții pentru a face reparații în apartamente, în loc să mergem la mare ca o familie. Așa, Natalia, o să-mi fie dor de voi, clătina din cap Nina Egorovna, mângâind-o pe nepoata ei cu părul ei șaten. Cum așa? Un copil fără tată și fără mamă. Mama, dar noi nu plecăm pentru totdeauna. Vom câștiga bani și ne vom întoarce, atunci totul va fi diferit, îl convingea Ivan pe bunica Nataliei. Vom suna, îți vom trimite bani. Nina Egorovna doar suspina. Ea însă și-a crescut singură 2 băieți, pe Ivan și Valeria. Soțul Ninei Egorovna a fost miner. A murit în mină când cea mai mică femeie încă era la sân, iar cel mai mare Ivan abia începuse grădinița. A fost greu pentru Nina Egorovna. Foarte greu. I s-a propus să-și dea copiii la orfelinat, să-și îmbunătățească viața și să ia înapoi când va fi mai bine. Dar ea nu voia să audă de așa ceva. Copiii trebuie să fie cu mama și cu tata. În asta, Nina Egorovna era ferm convinsă. Băieții creșteau neliniștiți, făceau năzbâtii, erau răi. Ivan a reușit să se înscrie la un colegiu după școală, apoi a început să lucreze la uzină. Acolo l-a întâlnit pe viitorul său soție. Au avut o nuntă modestă, au sărbătorit chiar în apartamentul Ninei Egorovna, iar după un an, cuplul tânăr a avut o fetiță, pe Natalia. La acea vreme, ei erau deja pe lista de așteptare pentru un apartament. Urma să se mute de la mama, unde, în afară de ei, mai locuia și fratele lor mai mic, Valera. Spre deosebire de fratele mai mare, fratele mai mic nu voia să muncească, petrecea tot timpul în compania unor prieteni, adesea se întorcea acasă beat. Și, oricât de mult a încercat Nina Egorovna să discute cu fiul ei,
Oricât de mult a încercat să-l îndrume pe calea cea bună, totul era în zadar. Pe mintea lui Valeria erau doar petreceri și băutură. Iar când fratele mai mare s-a mutat cu soția la muncă în nord, Valera a dispărut timp de câteva luni. La început, Nina Egorovna nu s-a îngrijorat. Ce dacă dispare? Fiul putea să lipsească o săptămână și să nu vină acasă. Se va întoarce. Unde va merge? Dar fiul nu mai apărea, iar Nina Egorovna a mers la poliție, unde a depus o plângere pentru dispariția lui Valeria. Îl vom căuta, i-au promis polițiștii. Dar nu l-au găsit. Valera s-a întors acasă singur. Și nu s-a întors singur, ci cu o fată. Nina Egorovna a rămas fără cuvinte când a văzut o necunoscută cu burtă rotundă în fața ei. Mama, aceasta este Ecaterina. O iubesc. Vom avea un copil și vom locui acasă, a declarat Valera din Prag. Ecaterina nu i-a plăcut Ninei Egorovna încă din prima zi în care a apărut în casă. Sfidătoare, obraznică, fata se uita la mama partenerului ei ca la o servitoare. Își lăsa lucrurile peste tot, nu făcea curățenie în baie și nu considera necesar să spele vasele. În schimb, în ciuda sarcinii avansate, fuma constant pe balcon și nu se sfia să bea un pahar cu Valera la cină. Nina Egorovna doar clătina din cap, privind aleasa fiului ei. Dar ce putea face? Femeia trebuia să se ocupe de Natalia, pe care părinții ei o lăsaseră la ea pentru perioada muncii, să o pregătească pentru școală, să o hrănească. După ce au muncit o lună în nord, părinții fetiței i-au trimis bunicii bani. De aceea, Nina Egorovna încerca să cumpere pentru Natalia produse și haine bune. Dar Ecaterina, fără nicio jenă, putea să fure din frigider iaurtul fetiței, fructe sau să mănânce toate mezelurile pe care Nina Egorovna le cumpărase pentru sandvișurile de dimineață. Odată, femeia a decis să vorbească cu fiul ei. Ecaterina taia produsele pe care le cumpăr pentru Natalia, spuse Nina Egorovna. Și nu-mi place asta. Fetiței îi trebuie vitamine, microelemente, o alimentație corectă. Nu apucase să termine de vorbit, că fiul a lovit cu pumnul masa cu toată puterea. Soției mele îi trebuie și ei produse corecte. Ea poartă copilul, a declarat Valera. Vrei să se nască fiul meu bolnav? Ecaterina nu se gândește la sănătatea copilului când fumează pe balcon și bea cu tine vodcă. Se uită indignată la fiul ei Nina Egorovna. Dar nu voi permite să iau copilul. Fie ca Ecaterina să se comporte decent în casa mea, fie să plece amândoi. În aceeași seară, Valera și iubita lui și-au strâns lucrurile și au plecat. Nina Egorovna a fost foarte îngrijorată că și-a dat fiul afară din casă. Femeia era măcinată de conștiință, șoptindu-i că a acționat greșit. Chiar a sunat la Valera după câteva zile, dar acesta nu a răspuns. Și după 6 luni, Ecaterina a venit la Nina Egorovna cu un bebeluș în brațe. Nu am unde să mă duc, spuse ea. L-au băgat pe Valera la închisoare, iar pe noi cu bebelușul ne-au dat afară din apartamentul închiriat. Cum l-au băgat? De ce? Se apucă de cap Nina Egorovna. A bătut pe cineva în stare de ebrietate, iar cel pe care l-a bătut a murit în spital. Spuse Ecaterina cu un ton calm. Doamne, ce groază! Strigă femeia, simțind cum o strânge inima, și o lăsă pe iubita fiului ei în casă. Da, intră, ce stai pe prag? Ecaterina intră în cameră și așeză bebelușul pe canapea. Nina Egorovna se aplecă peste el, examinându-le, în timp ce fata desfăcea salopeta călduroasă și îi dădea jos căciulița. Băiețelul cu ochi mari se uita la bunica lui, sub degetul mare. Semănă cu Valera, spuse Nina Egorovna. Asta e sigur, parcă l-au imprimat pe Xerox, răspunse Ecaterina. Nina Egorovna îl examina pe nepotul ei. Avea 3 luni, era încă un bebeluș. Tatăl, care de la început a dus un stil de viață nedemn pentru un cap de familie și un viitor tată, fusese închis. Mama nu a muncit niciodată, a trăit mereu din banii lui Valera și nu se sfia de ceea ce găsea în frigiderul Ninei Egorovna. Femeia avea deja în brațe o fetiță de clasa 1, Natalia, care necesita multă atenție și îngrijire. Ce să facă cu băiețelul? Cum să se descurce cu Ecaterina și cu copilul ei, pe care l-a născut din fiul Ninei Egorovna? Îi dai lapte la sân lui Kiril? Întrebă femeia, simțind mirosul de tutun de pe hainele Ecaterinei. Nu, nu am avut lapte de la început, răspunse Ecaterina. De ce nu mă miră? Am băut și am fumat pe toată durata sarcinii. Ce lapte la sân? Ridică din umeri Nina Egorovna. Voi să-mi dați lecții de morală? Răspunse Ecaterina. Acum foarte multe mame refuză să-și alăpteze copiii. Slavă Domnului, se vând formule. Alege,
Ce vrei? Da, dar se vând pe bani. Iar tu, din câte înțeleg, ai probleme cu asta. Cu ce ai de gând să trăiești, Ecaterina? Nina Egorovna se uita la tânăra mamă, așteptând de la ea vreo propunere, soluție, disponibilitate de a duce o viață normală, de a căuta o muncă. Dar pe fața ei era o indiferență totală. Se îngrijorează din cauza lui Valera, gândea Nina Egorovna, privind-o. Femeia se pregătea să meargă la școală să o ia pe Natalia de la ore. Iar când se întorceau acasă, i-a spus fetiței că s-a întors mătușa Ecaterina, iar cu ea un băiețel mic, fratele ei Vitreg. Ura! Ura! Acum am un frate! Mă voi juca cu el, mă voi distra, voi merge cu el în curte. Se bucură fetița. Iar Nina Egorovna se gândea cum vor trăi mai departe. Femeia abia ieșise la pensie. În trecut, a știut întotdeauna să economisească bani, iar fiul și nora îi trimiteau o sumă fixă pentru ca bunica să cumpere lucruri pentru Natalia, să o hrănească bine. Dar acum, pe umerii ei va cădea și Ecaterina cu bebelușul. Și bine ar fi, dacă iubita fiului ar fi fost o fată decentă, cu capul pe umeri, dar nu era așa. Și Nina Egorovna înțelegea că nu le va fi ușor. Ecaterina avea un caracter complicat, exploziv, iar nimeni nu părea să o fi învățat să țină cont de cei din jur. În apartament, acum devenise zgomotos și strâmt. Ecaterina împrăștea lucruri peste tot. Oriunde te-ai duce, fie o scutec, fie o cămașă, fie un scutec folosit pe podea. Indiferent câte observații îi făcea proprietara apartamentului, Ecaterina doar se ferea. Dacă vă trebuie, atunci curățați. Iar când lui Kiril i-a împlinit 6 luni, tânăra mamă a declarat că trebuie să se întâlnească cu o prietenă. Nina Egorovna nu voia să rămână singură acasă cu cei 2 copii și a cerut ca Ecaterina să-l ia pe băiat cu ea la întâlnire. Dar ei nu-i păsa deloc, a plecat lăsând bebelușul în pătuț. Toată seara, Nina Egorovna și Natalia au purtat cu greu pe brațe pe Kiril, care plângea, abia l-au adormit, iar mama nu mai venea. Ecaterina s-a întors după miezul nopții. Beată, abia se ținea pe picioare, descălțându-se în hol. Clătinându-se, s-a sprijinit de un raft, care a căzut pe podea, trezind pe toată lumea din casă. Nina Egorovna a ieșit în hol. Ecaterina stătea pe podea, cu picioarele desfăcute. Asta mai lipsea. Strigă femeia. Du-te în baie și aranjează-te. Nina Egorovna o ridică cu greu pe Ecaterina și o împinse în baie. Deschise apa și îi băgă capul sub jet. Ai înnebunit! Ce faci? Ai un copil de 6 luni în brațe, iar tu te-ai gândit să ieși în oraș. O certa femeia. Lasă-mă în pace, bătrână. Toată viața mea s-a dus de râpă din cauza ta. Murmura Ecaterina, înecându-se cu apa și scuipând. Ah, eu sunt de vină pentru nenorocirile voastre, doamnă. Îi răspunse cu ironie Nina Egorovna. Poate că eu ți-am făcut copilul, iar Valera a ajuns la închisoare din vina mea? Ecaterina se îndreptă, apucă prosopul pe care îl ținea Nina Egorovna și opri cu furie. Copilul mi l-a făcut Valera, ca să nu-i moară în închisoare, iar că l-au băgat la închisoare, e vina ta și nimeni altcineva. Ecaterina spuse asta cu atâta furie, încât Nina Egorovna rămase fără cuvinte. Dacă nu ne-ai fi dat afară din casă, nu ar fi fost nevoit să caute mereu bani, iar aceștia nu se găsesc pe drum. Fata își șterse fața și își înfășură prosopul pe părul umed. Așa că, consideră că tu ai băgat propriul tău fiu în închisoare, bătrână. Ecaterina ieși din baie, pășind pe coridor și se închise în cameră. Nina Egorovna intră în bucătărie, simțind cum totul se agită în interior de indignare. E incredibil! Trăiește aici pe mâncarea altora și îndrăznește să ne acuze de ceva. Și de ce? De faptul că Valera s-a bătut într-o beție. De faptul că a dus un stil de viață dezordonat și nu a vrut să se îndrept. Bine, voi vorbi cu această parazită mâine, când se va trezi, gândi Nina Egorovna, numărând picăturile de calmante pe care se hotărâse să le pună în pahar pentru a dormi. Dar dimineața, Ecaterina nu mai era în apartament. În camera pe care o ocupa, în pătuțul lui Kiril, era doar bebelușul, iar pe perna de lângă el era o notă scrisă de mână de Ecaterina. Creșteți-le singuri. Dacă îl dați la orfelinat, vă voi blestema, citise Nina Egorovna. Ce e asta? Dar unde e Ecaterina? Femeia luă bebelușul în brațe și se duse în bucătărie. Din baie ieși Natalia. Bunico, dă-mi-le pe el, spuse fetița. Bunica îl dădu, iar ea se uită pe fereastră, sperând că acum o va vedea pe Ecaterina în curte. Dar fata nu era nicăieri. Treptat,
Pensionara a început să înțeleagă că Ecaterina plecase pentru totdeauna, dar nu-i venea să creadă că tânăra mamă își abandonase copilul pe mâinile lor, cu Natalia. Iubita fiului, desigur, nu era un înger, dar să-și lase copilul de 6 luni și să plece, asta era deja prea mult chiar și pentru Ecaterina. Ecaterina nu s-a mai întors acasă nici în acea zi, nici în următoarea. De fapt, ea nu a mai apărut niciodată în viața lui Kiril, iar băiețelul a crescut cu bunica și sora Natalia, neștiind cum arată mama lui. Aproape până la școală, el o numea pe Nina Egorovna fie Bama, fie Maba, nici mamă, nici bunică. Ninei Egorovna nu era ușor. Când nepotul mergea la grădiniță, părinții Nataliei au venit. A fost o zi fericită pentru fetiță, care nu-i văzuse de câțiva ani. Ivan cu soția au adus cadouri, haine frumoase pentru fiică, blugi la modă, Adidas și o jachetă. Ca o libelulă, Natalia se învârtea în fața oglinzii. Nici Kiril nu a fost uitat, primind o mașinuță de curse din plastic cu telecomandă. Iar seara, după cină, când toți se pregăteau să doarmă, Nina Egorovna rămase singură cu fiul ei în bucătărie. Femeia spălase vasele și acum ștergea farfuriile cu un prosop curat de vafe. Valera scrie. Ivan a fumat și a deschis fereastra. Aproape deloc, doar dacă are nevoie de ceva. Și ce cere de obicei? Bani, haine călduroase. Da, cine s-ar fi gândit că va ajunge la închisoare, gândi cu voce tare fiul cel mare. Și încă pentru crimă. Totul mergea în această direcție. A dus o viață dezordonată fratele tău și și-a găsit o femeie necorespunzătoare, iar voi, văd, nu sunteți nici voi bine. De unde știi? Se uită surprins la mamă Ivan. Ce eu? Nu văd? Faceți ca și cum totul este bine, iar voi sunteți ca 2 străini. Punând o altă farfurie pe raftul din dulap, spuse pensionara. Se spune că de mamă nu poți ascunde nimic. Bărbatul stinse țigara și se așeză. Așează-te, mamă! Ivan se pregătise de câteva zile pentru o discuție dificilă, gândindu-se la fiecare cuvânt, dar acum, când a venit vremea să-i spună mamei totul, nu știa de unde să înceapă. Am întâlnit o altă femeie. Acolo, în Surgut, ea mă așteaptă cu un copil. Spuse Ivan în liniște, uitându-se la mamă. Soția știe? Bănuiește. Știi, acum a devenit complet diferită. Plânge tot timpul. Iar când suntem împreună, se face că nu se întâmplă nimic. Are grijă de mine. Iar Natalie îi spune tot timpul. Dar tu? Ce să fac? Nu o mai iubesc. Suntem străini, de mult nu mai suntem oameni unul pentru altul, ai observat corect. În general, vreau să divorțez. Nu vreau ca copilul meu să crească fără acte. Dar și treaba. Natalia trăiește toată viața fără tată și mamă. Doar vă aude la telefon. Kiril nu-și amintește deloc părinții. E rău. Se pare că v-am crescut prost. Ați scăpat de copiii voștri ca de mizerie de pe lopată și trăiți în plăcere. Nina Egorovna clătină din cap. Ce fel de oameni sunteți? De ce nu puteți trăi ca oamenii? Mamă, înțelege, nu se poate trăi cu o femeie pe care nu o iubești, mă sufoc lângă ea, nu pot să respir același aer cu ea. Exclamă Ivan. Dar vreau fericire. O fericire liniștită, calmă, de familie. Fericire vrei. Strâmbă din nas Nina Egorovna. Dar cine se va gândi la fiica ta? Ea este aproape complet adultă, trebuie să iasă în viață, iar eu nu sunt veșnică. Voi muri, cu cine va rămâne Natalia? Ei bine, vrei, o iau cu mine? Propuse brusc fiul. Va trăi în noua mea familie, acolo o vor accepta, nu o vor supăra. Nina Egorovna se gândi. Natalia, deși nu învăța foarte bine, de la 3 la 4, era o fetiță ascultătoare și bună. O ajuta pe bunica ei, făceau împreună curățenie și găteau. Și cu Kiril, Natalia se juca, îi plăcea fratele ei vitreg. Acum aleargă după el la grădiniță. Iar recent, au lipit împreună tapet în toată casa. Nu o va lăsa pe nepoata ei să plece. Cine o va vrea pe acest nord? La tatăl ei, cine știe, va avea o nouă familie, iar mama. Să lase fiul și nora să se descurce cu viața lor, iar ei, Nina Egorovna și nepoții, nu vor schimba nimic. Slavă Domnului, sunt hrăniți, îmbrăcați, trăiesc în pace. În curând, împreună o vor duce pe Kiril în clasa 1, iar acolo se va vedea. Atunci Nina Egorovna nu putea să se gândească că foarte curând fiul va înceta complet să vină și să-și viziteze fiica. Cu noua femeie, va naște unul după altul 2 băieți, iar noua lui soție nu va dori să audă de fiica mai mare a soțului.
Ivan va suna doar din când în când în secret, iar apoi va întrerupe brusc apelul. Nina Egorovna înțelegea că înseamnă că noua soție este undeva aproape, iar fiul nu vrea să se certe cu ea, așa că încetează să vorbească cu mama și fiica. Iar soția lui, mama Nataliei, va merge pe o cale greșită, va începe să bea mult, se va îmbăta și va muri chiar lângă magazin cu o sticlă în mână, dintr-o hemoragie cerebrală. Atunci, Nina Egorovna nu putea să știe nimic dinainte, dar simțea că trebuie să se întărească, să se țină tare și să-și crească nepoții. Cine altcineva ar avea grijă de ei, dacă nu ea? După ce a terminat 9 clase, Natalia a plecat să studieze pentru a deveni croitoreasă în Ivanovo. La început, fata venea în fiecare lună în orașul natal pentru a-și vizita bunica și fratele. Nina Egorovna, în acele zile, pregătea neapărat plăcinte pentru a-și hrăni nepoata cu ceva gustos. Se așezau cu toții la masă și ascultau poveștile Nataliei despre orașul Miresei, despre cât de frumoase erau acolo vechile conace și temple, despre istoria uimitoare a orașului, întins pe malurile râului Uvode, care îl împărțea în 2 părți. Nataliei îi plăcea să învețe. Nina Egorovna se bucura pentru ea. Fata va fi ocupată, chiar și fără o educație superioară. Cel mai important era că bunica reușise să-i însăfle simțul gospodăriei, să o crească bună și capabilă să vadă tot ce este frumos în jur. Dar Kiril, deși învăța deja în clasele superioare, nu reușea să-și determine direcția în viață. Nina Egorovna l-a întrebat de mai multe ori ce vrea să devină, dar el doar ridica din umeri. Se raporta la studii ca la o obligație pe care trebuie să o îndeplinească. Sufla, se încrunta, dar mergea la școală și își făcea temele. Uneori, băiatul își arăta caracterul, cerea bani pentru a ieși cu prietenii. Nina Egorovna încerca să-i aloce sume mici, dar nu avea bani în plus. Și nu e bine să-l răsfeți pe băiat, gândea pensionara. Când va crește, va începe să câștige singur, atunci va înțelege cât de greu se câștigă banii. După ce a terminat școala, Natalia s-a angajat la un atelier. Într-una din vizitele sale la bunica, ea a povestit: "Atelierul nostru este foarte bun, mare, avem destui clienți. De ce nu te-ai angajat la fabrică? Acolo totul pare mai serios," a întrebat pensionara, punând pe farfurie o altă chiftea. "Vreau să înțeleg cum funcționează croitoria individuală," a răspuns fata. "La fabrică totul se decide pentru tine, dar eu vreau ceva al meu. Mi-ar plăcea să deschid un atelier, să cos după schițe individuale și să fac și prezentări." "Prezentări?" a zâmbit bunica. "Da, dezvolți o colecție, de exemplu, de costume de afaceri sau de uniforme școlare pentru fete, și apoi organizezi o prezentare. Oamenii vin, se uită, iar apoi comandă modelele care le plac pentru ei," visa Natalia. "Ar fi bine să te căsătorești, Natalia," a clătinat din cap Nina Egorovna. "Mi-ar fi mai liniștit și ție ți-ar fi mai bine când ai lângă tine o persoană inteligentă și decentă." Fata s-a înroșit, obrazii ei s-au umplut de roșu. "Lasă-mă, bunico!" a făcut ea cu mâna. "Ivanovo este orașul Miresei, acolo nu sunt miri." Nina Egorovna a râs. O zicală veche, dar totuși actuală. "Kiril, ce faci? Te-ai hotărât unde vrei să te înscrii după școală?" A schimbat subiectul fata. "Ar trebui să meargă la un colegiu tehnic. Se pricepe la computere." "Da, iar acum a adunat un computer dintr-un fel de vechituri, l-a vândut cuiva." "În cine s-a făcut el?" "Își aduce acasă toate fierătaniile." Și stă până noaptea târziu, reparând ceva, a povestit Nina Egorovna nepoatei. "Și bine face. Să se ocupe de ceva, nu să umble pe străzi ca alți adolescenții," a lăudat Natalia fratele. "Asta face și el." Nina Egorovna a tăcut. Îi era milă de nepot. Crește cu bunica, deși părinții lui sunt în viață. Tatăl băiatului a fost eliberat de mult. A sunat odată mama, a spus că a ieșit în libertate, dar după 6 luni a fost din nou închis și nu a venit să-și vadă fiul. Kiril evita discuțiile despre tată. Bunica știa că aceste subiecte îi sunt neplăcute, așa că încerca să nu-i aducă aminte. Adolescenții nu vorbeau nici despre mamă, care a murit din cauza alcoolismului. Au trecut 3 ani. Natalia câștiga bine, lua lucrări suplimentare acasă, închiria un apartament și reușea chiar să economisească bani, visând să-și cumpere propria locuință și să deschidă o afacere. Din când în când, se întâlnea cu prietenele cu care a studiat la școală, ieșeau la plimbare, mergeau la cafenele, își împărtășeau noutățile. Dar de fiecare dată când avea un weekend, se ducea neapărat la bunica. Fata știa că sănătatea bătrânei nu era prea bună în ultima vreme. Uneori îi creștea tensiunea, alteori o dureau picioarele.
Odată, într-una din aceste vizite, ea se îndrepta spre bunica de la autogară. Afară viscolea. Natalia nu iubea iarna, aștepta mereu cu nerăbdare primăvara, când totul în jur înflorește, revine la viață și în suflet apar vise. Iarna se luminează târziu și se întunecă de vreme, pe străzi e frig, trebuie să te învelești într-un fular cald. Și oamenii devin parcă mai morocănoși, vorbesc mai puțin și aproape nu zâmbesc deloc. Iată că înaintea Nataliei merg două femei în jachete groase, ca două urși panda neîndemânatice. Merg și se uită în jos, discutând despre ceva fără grabă. Ele nu observă nimic în jur, parcă nu trăiesc, ci doar se târăsc pe loc. Iar dacă te uiți înapoi, nu ai ce observa. Munte de zăpadă, trotuar înghețat. Poți să te miști pe el doar zgâriind talpa bocancilor. Astfel, riscul de a aluneca și a cădea pe drumul murdar de sare antiderapantă, amestecată cu zăpada topită, este mai mic. În față este o trecere de pietoni. Pentru a ajunge la marginea trotuarului, trebuie să sari peste un ghem crescut după grija autorităților pentru curățenia orașului. A trecut un tractor, a curățat drumul. Dar cum se vor descurca oamenii să treacă peste obstacolul format, nu este treaba lui. Tinerii ies mai puțin pe străzi iarna. Și e de înțeles. E vânt, frig, nu prea ai cum să te distrezi. Dar primăvara și vara, chiar și toamna, mai apar câte un cuplu. Merg, ținându-se de mâini, se sărută, exact ca aceea de la intrarea în magazinul alimentar. Privirea Nataliei a fost atrasă de un tânăr și o fată care se îmbrățișau sub panoul produse la prețuri mici. Și le-ar plăcea să se sărute în frig, s-a gândit Natalia. Fata trecuse deja pe lângă ei, când deodată a încetinit pasul. Fularul de pe gâtul tânărului i s-a părut cunoscut. Exact așa l-a tricotat anul trecut pentru Kiril. Asta e Kiril. Interesant. Se pare că fratele ei are o fată. Ce ascuns e? Nu a spus nimic, s-a gândit Natalia, recunoscându-le pe băiatul care săruta o fată necunoscută. Voia să se apropie, să salute, dar cuplul a intrat în magazin. Bine, acasă o să-l întreb ce și cum, a decis Natalia. Nina Egorovna o aștepta deja pe nepoată. Natalia a simțit deja în hol aroma plăcintelor cu varză. Era mirosul a ceva foarte familiar, apropiat, mirosul din copilăria ei. Ai venit, a întâmpinat-o cu bucurie Nina Egorovna. Dezbracă-te repede, te voi hrăni. Ce bine miroase, pur și simplu mi s-au făcut gura apă, a exclamat fata, trecând în bucătărie. Și eu nu m-am învățat să fac plăcinte ca tine, bunico. Mănâncă, vrei lapte sau ceai? Zâmbind, o privea pe favorita ei Nina Egorovna. Lapte! O, plăcere totală! Natalia a mușcat din plăcintă și a închis ochii, arătând cât de bună este. Nina Egorovna a luat mănușile și a deschis cuptorul, unde pe tavă se afla o nouă porție de plăcinte. Aroma cozonacului s-a răspândit imediat în bucătărie. Natalia o observa pe bunica, gândindu-se cum să-i spună că l-a văzut pe fratele ei cu o fată și că se sărutau. E ciudat de ce bunica nu se grăbește să-i spună Nataliei că lui Kiril i s-au schimbat lucrurile în viața personală. Natalia voia deja să înceapă această discuție, când s-a auzit sunetul ușii care se deschide. A venit Kiril, probabil. Ce prost e! Nu a mers la școală, lucrează ca livrator, aduce pizza, mai face și altceva. Nepriceput, nu ca tine, a spus Nina Egorovna. Acum se va închide în camera lui. Chiriaș, și atât. Niciun ajutor din partea lui. Hai, bunico, nu mai fi supărată, a spus Natalia, mușcând din plăcintă. Kiril e bun, doar că încă nu și-a găsit drumul. În bucătărie a intrat fratele. Înalt, cu părul închis la culoare, cu obrazii rumeniți de frig. Salut, surioară, a spus băiatul, sărutând-o pe Natalia pe obraz. Am venit să te hrănesc. Te tot glumești? Să te așezi cu noi, a propus Natalia. Va avea timp. Vreau să vă prezint. Cristina, vino aici. S-a întors, apoi s-a dat puțin la o parte în ușă, iar în fața bunicii și a Nataliei a apărut o fată slabă în blugi și un pulover din tricot. Aceasta este Cristina, iubita mea. Am depus cererea la oficiul de stare civilă și în curând vom avea un copil, a spus Kiril. Natalia a rămas cu ochii mari de uimire la o astfel de veste, iar Nina Egorovna a înghețat cu tava în mână, mutându-și privirea de la nepot la fată. Ce aveți? A reușit să spună cu greu. Copilul, a spus băiatul, ridicând din umeri, calm, ca și cum vorbea despre ceva obișnuit, deloc surprinzător. Dar așează-te,
s-a trezit Natalia, arătând Cristinei un scaun liber. Alătură-te nouă, să ne cunoaștem. Bunica a făcut plăcinte, foarte bune. Fata a trecut pe lângă scaunul lui Nina Egorovna și s-a așezat. Nu mănânc plăcinte, sunt dăunătoare pentru siluetă, a spus ea. Am cumpărat brioșe din făină de porumb, fără gluten. Kiril, am lăsat cutia în hol. Adu-mi-o. Bunica s-a uitat surprinsă la Natalia, apoi a pus tava pe aragaz. După un minut, Kiril deschidea deja ambalajul cu brioșe mici. Se comporta de parcă nu se întâmpla nimic special. Cristina, de cât timp sunteți împreună cu Kiril? A întrebat Natalia, pentru a umple o pauză stânjenitoare. De 2 luni. Mușcând din brioșă, a răspuns fata. Și părinții voștri știu că, a întrebat bunica, revenind încet la realitate. Eu nu am părinți, am crescut în orfelinat, a spus Cristina. Pot să am ceai, dar fără zahăr? Nina Egorovna a scos din dulap o cană, a pus în ea un plic de ceai și a turnat apă clocotită. Scuzați-mă, dar câți ani aveți? A întrebat ea, examinând fata. La prima vedere, părea că era mai mare decât Kiril. Machiajul strident, părul bogat și îngrijit, manichiura, toate acestea arătau că fata are grijă de ea. Comparativ cu ea, Natalia părea o fată simplă. 28, a răspuns Cristina. Și ce? Are vreo importanță? Principalul lucru este că eu și Kiril ne iubim și că în curând vom avea un fiu. Dar tu ești cu 10 ani mai mare decât el. Nina Egorovna s-a așezat, simțind că îi se înmoaie picioarele. Și ce? Am spus, nu asta e important. Bând ceai din cană, a răspuns fata plină de încredere. Natalia era, de asemenea, în confuzie. Fratele a găsit o fată cu 10 ani mai mare decât el. Dar, pe de altă parte, Cristina avea dreptate. Dacă 2 persoane s-au îndrăgostit și vor să fie împreună, de ce nu? Și unde l-ai întâlnit pe acest neghiop? A continuat să întrebe Nina Egorovna. Pe internet. Și nu eu l-am prins, ci el pe mine. Ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic, a spus Cristina. Și nu te deranjează că el este încă un copil? A întrebat din nou bunica. Fata s-a întins după un șervețel de hârtie și-a șters gura și s-a uitat la Nina Egorovna, care nu-i scăpa privirea. Ești ciudată, a râs Cristina. Dacă ar fi fost copil, probabil că nu m-ar fi făcut mamă. Fata a arătat cu mâna, conturând forma unui burtă mare, deși până atunci nu se vedea niciun semn de sarcină. Iar Cristina a râs tare și l-a tras pe Kiril de mânecă. Dacă ar ști ce facem noi în pat, ar cădea în leșin. Imaginează-ți, ești copil, blestemat, ai auzit asta? Râdea fata. Kiril zâmbea rușinat, iar ea îi mângâia obrazul cu un deget manichiurat, privindu-le provocator în ochi. Iubitule, unde ai camera ta aici? Vreau să mă întind, sunt obosită. Iarna, să mergi pe tocuri, este o adevărată pedeapsă, a spus Cristina, făcându-se că se plânge. Kiril și-a dus iubita în bucătărie, iar Nina Egorovna s-a întins spre dulap. Stai, bunico, mă descurc eu. Natalia a scos medicamentele și a picurat câteva picături liniștitoare într-un pahar. Nu te mai stresa, îți face rău, îți va crește tensiunea. Pensionara a băut totul până la ultima picătură și a pus paharul pe masă. Să nu te mai stresa. A ridicat o privire indignată la nepoată. Dar ai văzut pe cine a adus aici? Am văzut, desigur, nu sunt oarbă. Încercând să o liniștească pe bunică, Natalia a mângâiat-o pe mână. Are 30 de ani, s-a agățat de un băiat și nu-i pasă de nimic, plângea Nina Egorovna. Doamne, de ce mi se întâmplă toate acestea? Părinții v-au lăsat pe mine, nu se arată, iar eu trebuie să mă ocup de toate acestea. Va avea un copil. Nu, ai auzit? Am auzit, bunico. Liniștește-te. Natalia începea să se îngrijoreze serios pentru bunică. Cumva să nu fie nevoie să cheme ambulanța dacă îi va crește tensiunea. Dar în bucătărie a revenit Kiril. Băiatul s-a așezat la masă, fără să se uite la verișoara și bunica. A mușcat din plăcintă. Nina Egorovna îl privea cu așteptare pe nepot, iar Natalia nu-i scăpa privirea. Amândouă așteptau să le spună ce se întâmplă, de ce s-a hotărât să se căsătorească cu această Cristina vulgară. Ei bine, de ce mă priviți așa? Nu sunt un băiat mic, o iubesc pe Cristina. Așa că ne-am hotărât să ne căsătorim, a spus în sfârșit băiatul. Pentru că o iubești sau pentru că este însărcinată? A întrebat Nina Egorovna. Băiatul a eitat cu răspunsul,
mestecând plăcinta. Și una, și alta, a răspuns el, ridicând din numeri. Bine, dar cu ce veți trăi? Cristina lucrează undeva? Va avea indemnizație de maternitate, așa cum trebuie? A întrebat bunica. Cristina este blogger, a răspuns Chiril. Acum nu mai este necesar să mergi la fabrică pentru a câștiga bani. Cine este ea, Natalia? Nu a înțeles pensionara. Sunt oameni care au un blog pe internet, filmează videoclipuri și adună abonați. Bunico, a explicat Natalia. Pentru asta primesc bani. Și câți primesc? A întrebat Nina Egorovna. Nu știu. Bunico, ce importanță are unde lucrează Cristina? Principalul lucru este că ne vom căsători și vom avea o familie normală, a spus nepotul. Familie. Și ce știi tu despre familie? Nina Egorovna a ieșit complet din fire. Tatăl tău a făcut la fel. A făcut o fată însărcinată și apoi a ajuns la închisoare. Mama ta te-a abandonat când erai foarte mic. Ce poți ști despre cum ar trebui să fie o familie normală? Chiril voia să răspundă ceva, dar atunci a apărut Cristina. De ce vă certați? Am spus că sunt obosită, a spus indignată fata. La voi acasă e mereu așa de zgomotos? Așa? Hai să te așezi. A ordonat Nina Egorovna, încetând să se adreseze fetei cu dumneavoastră. Ați spus deja tot ce aveți de spus. Acum veți asculta ce am de spus eu. Cristina s-a așezat imediat în poala lui Chiril și îl privea obraznic pe pensionar, fără să se simtă deloc jenată. Chiril este prea tânăr pentru a avea copii și, în general, nu putem fi siguri că acest copil este al lui. Așa că trebuie să faci avort. Nu trebuie să-i strici viața nici ție, nici nepotului meu, a spus Nina Egorovna. Și nu mă gândesc, a declarat cu îndrăzneală Cristina. Am avut deja un avort și nu vreau să mai trec prin acest coșmar. Ceea ce a spus a șocat-o pe Natalia și pe bunica ei. Chiril, ea ce? A avut deja un avort de la tine? Sunteți surzi? Fără să-i dea răspuns băiatului, a întrebat Cristina. Am făcut avort cu un puști. Am rămas însărcinată din întâmplare, nu știu de la cine. Au fost 3 pretendenți la rolul de tată. Doamne! A spus Nina Egorovna, clătinând din cap. Apoi am avut un avort spontan, iar eu voiam un copil, a povestit fata. Acum sunt sigură că voi naște un băiat, și acesta este cu siguranță fiul lui Chiril. Dar ești mai mare decât el cu 10 ani, a strigat indignată Nina Egorovna. Asta nu e normal. Și să-i spui unei fete să facă avort, e normal pentru voi? Nu-ți pasă de strănepotul tău? Îmi pasă de nepotul meu. O să-i strici viața, a răspuns bunica cu fermitate. Nu, voi pur și simplu nu vreți să cheltuiți bani pentru nuntă, a spus Cristina, strâmbând din nas. Ce nuntă? Nu, Chiril, bunica ta este cu adevărat proastă. V-am spus. Am depus cererea la oficiul de stare civilă. Într-o lună ne vor căsători. Vrei să ne semnăm și să plecăm? Dar unde este rochia albă? Unde este restaurantul? A ridicat sprâncenele machiate, gândindu-se fata. Da, bunico, pot să-i cer bani unchiului Ivan pentru nunta noastră cu Cristina. Tatăl Nataliei câștigă bine în nord. Cred că nu va refuza nepotului. O să-i dea niște bani pentru nuntă, a întrebat Chiril. Privind la nepot, Nina Egorovna a ridicat ochii spre tavan. Pur și simplu nu avea cuvinte. Tot ce se întâmpla în ultima oră în bucătăria ei părea un absurd total. Iar Cristina nu s-a pierdut. Doar dați-ne banii și tot, iar noi ne vom organiza totul cum vrem, a spus fata obraznică. Chiril, du-o pe fata ta acasă, a cerut Nina Egorovna. Nu sunt pregătită să mai discut cu ea. Și ce e rău? Cristina s-a ridicat de pe genunchii lui Chiril. Vorbeam despre ceva rău sau supranatural? Acum sunt membra familiei voastre, trebuie să țineți cont de dorințele mele. Iar pentru blogul meu, nunta este un mare hype. Natalia a observat că bunicii nu era deloc bine și a cerut fratelui să o conducă pe Cristina acasă. El a fost de acord, iar în curând au plecat împreună din apartamentul bunicii. Rămășita zilei până seara, Natalia a stat lângă patul lui Nina Egorovna. Medicii, chemați de ea cu ambulanța, i-au făcut o injecție femeii și au plecat, iar fata se îngrijora să nu-i fie mai rău bunicii. Din capul ei nu ieșea Cristina. Când Nina Egorovna a adormit, Natalia, amintindu-și că Cristina are un blog pe internet, a încercat să o găsească. Nu a fost deloc greu. Cu cât fata răsfoia mai multe fotografii, citea postări și se uita la videoclipuri, cu atât mai mult își dădea seama că fratele ei a ales o parteneră foarte ciudată.
Cristina nu ascundea că a crescut în orfelinat. Îi plăcea să spună că părinții care își abandonează copiii ar trebui arși pe rug, condamnați la moarte pe scaunul electric sau să putrezească în închisoare. Copiii sunt soarele nostru mic, doar în ei se află fericirea oricărei mame, scria Cristina sub o fotografie cu un test de sarcină pozitiv. Totuși, astfel de postări despre copii și maternitate erau doar câteva, în principal Cristina povestea despre câinii ei, 2 pitbull bine hrăniți. Scria cât de mult își iubește cățelușii, arăta în videoclipuri ce jucării cumpără pentru câini, în ce haine îi îmbracă la plimbare. De asemenea, toți abonații ei știau că fata își cheltuiește aproape toți banii pe hrană scumpă pentru animale, pe zgârzi și hamuri noi, pe veselă frumoasă. Animalele mele sunt cele mai fericite, scria Cristina, postând fotografii în care se trezește în pat cu 2 câini sau se îmbăiază împreună cu ei în cadă. Natalia nu era o iubitoare de câini și nu avea o părere foarte bună despre animale. Doar că în mintea ei apărea întrebarea cum vor trăi animalele într-un apartament cu un copil mic. Pitbull sunt câini destul de serioși cu o mușcătură mortală, iar copilul este complet neprotejat în fața lor. În ziua anunții, Nina Egorovna nu a mers la oficiul de stare civilă. A cerut doar lui Kiril să vină să o binecuvânteze. Pentru nepot, femeia a pus deoparte 30.000 de ruble. Acesta a fost cadoul modest pe care l-au făcut ei și Natalia tinerilor căsătoriți. Mai târziu, Natalia va vedea un videoclip cu înregistrarea verișorului ei și a miresei sale. Cristina, în corset negru și fustă albă din voal, arăta ciudat pentru o mireasă. Kiril purta o cămașă albastră obișnuită și blugi. Amândoi tinerii căsătoriți țineau în mâini câte un câine, iar lângă ei stăteau câinii. Apoi au urmat fotografii și videoclipuri în care mireasa fericită le arăta abonaților ce cadouri au primit pentru ziua de naștere a noilor familii. Niște tricouri amuzante, căni, chiar și o ediție a Kama Sutrei. Dar despre cadoul bunicii mirelui, Cristina a vorbit cu tristețe. Dragii mei, vă imaginați, singura persoană dragă și apropiată a mirelui meu Kiril, bunica lui, nu a găsit nimic mai bun decât să-i ofere aceste hârtii fără suflet. 30.000 de ruble. Pronunțând aceste cuvinte, Cristina s-a umplut de bancnote și a postat totul pe internet. Natalia nu a vrut să-i spună bunicii ce face soția verișorului ei pe blogul ei. Nu voia să o supere pe Nina Egorovna. În ultima vreme, fata nu mai mergea foarte des în vizită la bunica. Natalia lucra mult, dorea foarte mult să economisească bani pentru propria locuință și pentru afacerea viitoare. Iar în momentele libere, cosea trusoul pentru viitorul nepot, coasea bodiuri, salopete, căciulii, costume. Pentru hainele de copii, fata a ales țesături de culoare albastră și neutră, evitând rozul și roșul, deoarece Cristina era convinsă că va avea un băiat. Cristina avea deja o burtă destul de mare când Natalia s-a întâlnit cu ea și cu fratele ei. Ea mergea să-și viziteze bunica, iar aceasta a rugat-o să meargă la magazin. Acolo, Natalia s-a întâlnit cu cuplul. Salut, frățioare! Ceva, nu mai vii deloc la bunică. Îmbrățișându-le pe frate, a spus Natalia. Da, nu am timp, lucrez, a răspuns băiatul evasiv. Păcat, mi-ar plăcea să vorbesc. Dar cum se dezvoltă bebelușul vostru? A întrebat ea pe Cristina, încercând să fie prietenoasă, deși soția fratelui nu-i provoca emoții pozitive. Normal. Uite cât de mare, a arătat Cristina spre burta ei proeminentă. Dă din picioare ca un bandit. I-am pregătit atât de multe lucruri frumoase. Sunt la bunică. Luați-le când puteți, a zâmbit Natalia. Oh, Kiril a spus că ești croitoreasă. Poate că mi-ai coase ceva pentru câinii mei? Au toate hainele vechi. Vreau să-i bucur cu ceva, a cerut Cristina de la Natalia. Nu știu, deocamdată nu am timp liber, a răspuns fata nehotărât. Dar voi cum trăiți? Cum e totul? Ascultă, Natalia, hai să venim la noi în vizită, a propus Kiril. Să bem ceai, să povestim. Natalia s-a gândit puțin, s-a uitat la ceas. În principiu, putea să întârzie o oră. Bunica se pregătea să se odihnească și, cu siguranță, dormea în camera ei. Sora lui Kiril a fost de acord, iar ei toți au plecat împreună în vizită la tinerii căsătoriți. Kiril și Cristina locuiau într-un apartament cu o cameră destul de spațios, pe care fata l-a primit după ce a terminat orfelinatul. Aici era o cameră, o bucătărie și o baie. Natalia se uita cu interes în jur. Apartamentul i s-a părut gol, neprimitor, aproape fără mobilă, un dulap în colțul camerei și o canapea lângă perete, iar pe pervaz era un laptop. În bucătărie nu era niciun mobilier, doar o masă pe care stătea un aragaz electric. Se pare că pe el tinerii soți își găteau mâncarea.
Fata a observat că în apartament nu erau semne ale unei iminente apariții a unui nou născut. Nici pătuți, nici lucruri pentru copii, nici jucării. S-a gândit că Cristina este superstițioasă și pur și simplu nu vrea să cumpere din timp trusoul pentru copilul ei. Cristina, ai fost la ecografie? Întrebă Natalia, când Kiril turna ceai pentru toată lumea și îi oferea o cană surorii sale. Nu, răspunse vesel fata. De ce? Nu ești curioasă? Se miră Natalia. Ce? Păi, să aflu sexul copilului, căci eu am cumpărat totul pentru băiat. Dar dacă va fi fetiță? Ridică din umeri sora lui Kiril. Nu spune prostii. Eu știu sigur că va fi băiat. Făcu Cristina cu mâna spre ea. De unde atâta încredere? În primul rând, mă atrage tot timpul să mănânc sărat. Chiar și ceaiul dulce îl beau cu castraveți sărați. Kiril îmi cumpără în fiecare zi o borcan de 3 litri de la bătrânele de la piață. În al doilea rând, se mișcă atât de mult, încât e clar că nu e fetiță. Și în al treilea rând, Cristina privă misterios spre soțul ei. Noi l-am conceput în poziția corectă, ca niște câini, înțelegi? Natalia se rușină de o astfel de mărturisire, chiar se înroși puțin, iar Cristina părea complet încrezătoare și veselă. Și, în general, nu-mi pot imagina cum părinții pot iubi fetițele. Ele sunt atât de neplăcute, capricioase și incomplet, nu-i așa? Cum adică, incomplet? Nu înțelese Natalia, gândindu-se că părinții sunt întotdeauna fericiți când le naște un copil, iar asta nu depinde de sex. Uite, pune lângă o fetiță și un băiat și dezbracă-i, încercă să explice Cristina. Ce are fetița în partea de jos? Nimic. Iar băiatul? Corect, băiatul are o întreagă gospodărie acolo. Deci, fetițele sunt incomplete. Natalia simți cum îi se ridică părul de la raționamentele lui Cristina, dar se strădui să ignore tot ce nu se lega în capul ei. Poate o femeie normală, aproape de 30 de ani, poate gândi așa despre copii și să-i compare după diferențele în organele genitale? Natalia încercă să schimbe subiectul. Cristina, hai să mergem totuși la ecografie, îi propuse ea. Putem spune medicului să nu-ți spună sexul, dacă nu vrei să-l știi, dar trebuie totuși să vedem dacă totul este în regulă cu copilul și nu sunt patologii. Așa e, Cristina, Natalia are dreptate. Hai să mergem, ce-ți costă? O susținu Kiril pe soră. Cristina suspină, se gândi puțin, apoi acceptă. Natalia se oferă imediat să meargă cu ea, iar, spre surprinderea ei, soția fratelui nu era deloc împotrivă, ba chiar se bucura. Despre vizita ei la Cristina și Kiril, Natalia le povesti bunicii seara, omisiune făcând despre unele detalii ale conversației care încă nu ieșeau din capul fetei. Dar le spuse că a doua zi vor merge împreună cu Cristina și Kiril să facă ecografia și vor afla cu siguranță cine se va naște soției fratelui. Oi, cine s-ar naște de la această nebună și inutilă femeie, nu va fi de niciun folos, se scuză Nina Egorovna. De ce spui așa, bunico? Întrebă Natalia, clătinând din cap. Pur și simplu, am trăit mult pe acest pământ și înțeleg câteva lucruri, răspunse pensionara. A doua zi, Natalia era într-o stare de spirit bună. Se gândea cum Cristina va face ecografia și le va arăta ei și lui Kiril prima fotografie a copilului, alb-negru, pe o bucată mică de hârtie, pe care nu se putea distinge nimic. Numai că, grăbindu-se spre policlinică, unde trebuiau să se întâlnească cu Kiril și Cristina, nu putea să-și imagineze ce va urma. La început, totul era bine. Soții și Natalia așteptau în hol să fie chemată Cristina. Iar când a venit rândul ei, soția fratelui a început brusc să se răscoale. Nu vreau să merg acolo, poate fi dăunător pentru copil, declară ea. Kiril și Natalia au avut mari dificultăți să o convingă pe Cristina. Kiril s-a oferit chiar să meargă cu ea, stând lângă ea pe scaun, în timp ce medicul conducea un joystick pe burtica soției. Mânuțele sunt la locul lor, piciorușele sunt la locul lor, spunea medicul, uitându-se la ecran. Hai să numărăm degetele. 1, 2, 3, 4, 5. Toate 10 degete de la mânuțe și piciorușe se văd bine. Oi, nu, scuze, la mânuțe sunt doar 9. Cristina se cutremură și întoarse brusc capul spre ecran. Cum adică 9? Nu-i ajung degete? Se sperie ea. Nu te îngrijora, totul e perfect. Doar că o degetuță a fetiței tale o suge în gură, spuse medicul, zâmbind la ceea ce vedea pe ecran. Cristina suspină ușurată și își așeză din nou capul pe pernă, dar apoi se ridică brusc și se uită la medic. Ce ați spus? Fetița noastră? Ați spus fetiță? Întrebă indignată Cristina.
Da, și ce e rău în asta? Sexul copilului se vede bine. Uite, poți să te uiți singură. Medicii nu apucaseră să termine. Cristina își ridică bluză și ieși din cabinet. Kiril o urmări. Rămâneți aici. Trebuie să merg la toaletă, le spuse ea soțului și Nataliei. Cristina plecă în capătul holului, iar Natalia întrebă surprinsă pe fratele ei, ce are cu ea? Nu știu, s-a supărat, probabil. De ce? Medicii au spus că Cristina are fetiță în burtă. Serios! Exclamă Natalia, strângându-și palmele pe obraje. Cristina nu se întorcea de mult. Kiril și sora ei o așteptau în hol. În cele din urmă, Natalia se hotără să meargă să vadă de ce soția fratelui stă atât de mult la toaletă. Dar, deodată, în holul policlinicii începu o agitație. Personalul medical alergă pe coridor. Cineva strigă. Chemati serviciul de urgență și psihologul. Acum se va arunca pe fereastră. S-a închis în toaletă. Ușa nu se deschide. Se auzi vocea medicului, care trăgea de mânerele ușii. Kiril se uită speriat la Natalia. Fără cuvinte, înțelegându-se, ei alergară spre lift după lucrătorii medicali. Ieșind în curtea spitalului, unde deja se adunaseră oameni, se uitară în sus și înghețară. La fereastra etajului 6 stătea Cristina. O picior a femeii era pe pervaz, iar cu celălalt călca pe un corniș, ținându-se de rama feronerie. Natalia înghețase, temându-se că soția fratelui se va prăbuși în jos. Voi mințiți! Mă înșelați intenționat, pentru că sunteți invidioși! Striga Cristina de la fereastră. Voi avea băiat. Doamnă, nu faceți asta! Gândiți-vă la viața dumneavoastră și la viața copilului. Strigă medicul în halat alb, stând lângă Natalia. Sunteți toți niște monștri. Mă înșelați intenționat. Mă voi sinucide și voi omor copilul. Mă voi arunca, iar voi veți fi vinovați de greșeala voastră medicală. Veți fi închiși. Ce vreți? Vom face totul pentru a vă calma și a nu comite o greșeală teribilă. Strigă același medic. Vreau să recunoașteți imediat că ecografia a arătat un sex greșit, strigă Cristina. Vreau ca un alt medic să se uite și să facă o concluzie corectă, iar pe cea care a spus că am fetiță să o concediați imediat. Desigur. Aceasta este o greșeală regretabilă, strigă doctorul. Astăzi vom concedia specialistul care ți-a făcut ecografia. Eu voi face asta personal. Doar, te rog, coboară de la fereastră. Nu vă cred, mințiți! Striga Cristina în isterie. Nu vă înșel. Ieșiți în hol și vom face o ecografie repetată. Eu voi face totul, promite medicul. Îți voi dovedi că specialistul a greșit. Din păcate, se mai întâmplă. Natalia văzu cum o mașină de urgență ieși în curte. Din ea ieșiră bărbați în uniformă. Începură să întindă o pânză groasă, dar medicul îi opri. Voi încerca să o conving. Cu această pânză doar o veți provoca să sară. Femeia nu este în regulă, trebuie să continuăm negocierile. Dar nici nu apucă să termine. Cristina coboră de pe pervaz. Întreaga mulțime suspină ușurată, iar personalul medical se grăbi înapoi în policlinică. Cineva pe drum strigă că trebuie să-i facă urgent o injecție de calmant. După o jumătate de oră, Cristina, mulțumită, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ieși din cabinet, unde erau mai mulți medici cu ea. V-am spus, monștri, spuse ea vesel. În ce institute medicale îi învață? Iată că a venit medicul șef, a făcut totul și a spus că voi avea băiat. Kiril o îmbrățișă pe soție, iar Natalia, nedumerită, se uita la cuplu. Ea este cu siguranță nebună, se gândi fata, observând-o pe Cristina, care cu o jumătate de oră înainte dorea să se arunce de la etajul 6 pe asfalt, dorea să se sinucidă și să-și omoare copilul nenăscut. Natalia se simțea foarte inconfortabil chiar și să fie lângă ea. Rapid, după ce se despărți de fratele ei, plecă, nevrând să mai participe la acest spectacol nebun. Și despre acest incident, Natalia nu îi spuse bunicii, ci doar îi spuse că lui Kiril și Cristina le va naște o fetiță. Cel mai important este să fie sănătoasă, răspunse Nina Egorovna. Natalia plecă la Ivanovo. O aștepta munca ei preferată și nu mai văzuse verișorul ei și pe soția lui. Odată, Kiril o sună pe soră. Natalia, felicită-mă, am devenit tată. Strigă fratele la telefon. Am avut o fetiță, 370, o fetiță puternică. Felicitări, Kiril, mă bucur foarte mult pentru voi. Dar cum ați numit-o? Răspunse Natalia cu bucurie. Dasha,
Daria Kirilovna. Sună frumos. Vei veni la externare? Întrebă fratele. Desigur. Promite Natalia. Slavă Domnului! Se pare că totul este bine la ei. Gândi fata, crezând că obsesia lui Cristina în legătură cu sexul copilului a fost doar o explozie hormonală și o caprice a unei femei însărcinate. Poate că nu poți să nu iubești un copil pe care l-ai purtat sub inimă timp de 9 luni? În plus, instinctul matern se va trezi cu siguranță, imediat ce Cristina își va pune fetița la sân. În ziua externării, Nina Egorovna, Natalia și Kiril cu un buchet de flori așteptau la ușa maternității pe Cristina. Natalia observă cum fratele ei era îngrijorat, chiar i-a luat mâna, ca în copilărie, pentru a-l susține, dar el o retrase. Iar când Cristina, însoțită de o asistentă, apăru pe trepte, el se aruncă spre soția sa. Toți împreună au plecat acasă la Kiril și Cristina. Nina Egorovna nu fusese niciodată în vizită la nepotul ei și acum spera să vadă ce gospodină este nora ei. Cristina a pus fetița în pătuț, iar ea a plecat la duș, spunând că a se pune sub jetul de apă caldă este singura ei dorință în acel moment. Natalia desfăcu cu grijă fundița pentru a dezbrăca fetița adormită. Dasha, șopti ea. Semănă cu Kiril, spuse Nina Egorovna, uitându-se la fața fetiței. Crezi? Eu cred că seamănă cu Cristina? Ridică din umeri Natalia. Eu am strâns pătuțul, spuse Kiril cu mândrie. Aici va dormi fetița mea. Nina Egorovna se plimbă prin cameră, deschide dulapul. Pe raftul destinat nou-născutului, hainele sunt aranjate cu grijă, scutece, bluze, costume. Pe un alt raft stau sticle și se află scutece, iar în colțul de pe podea, pe un pat, se odihnesc 2 pitbulli. Procesul lui Cristina a durat mai mult de 2 ore. Cel mai mult a răspuns la întrebările procurorului, avocatului și judecătorul Nataliei, care a fost martor în caz. Multe a spus și o anumită prietenă necunoscută a Nataliei, bloggeriță. Interogatoriul martorilor s-a desfășurat într-o atmosferă complicată. Aproape fiecare replică spusă, fiecare propoziție, fiecare cuvânt a provocat murmure indignate în sală. Judecătorul a fost nevoit să bată cu ciocanul de mai multe ori pentru a liniști pe cei care veniseră la ședință. Iar odată, el a amenințat chiar că va întrerupe ședința și o va amâna pentru o altă zi. Un reporter al ziarului local și al publicației online, Serghei, știa în linii mari despre materialele cazului, se interesa înainte de a merge la tribunal. Dar când asculta toate detaliile, părul de pe capul tânărului se ridica. Spuneți instanței, ați observat că acuzații nu au grijă de copil? Întrebă procurorul pe Natalia, care stătea la tribună. Nu am putut să o văd pe soția fratelui meu prea des, pentru că locuiesc în alt oraș, răspunse fata. Până când copilului nu i-a împlinit 3 luni, am venit uneori. De obicei, el stătea în pătuț, Cristina nu se apropia de el. Și ce făceai când veneai la ei acasă? Vorbeam cu fratele, mă jucam cu fetița. Ei îi dădeau de mâncare copilului. Am văzut de câteva ori cum Kiril, fratele meu, îi dădea el însuși fetiței lapte din sticlă. Și eu am hrănit-o. De câteva ori am băut fetița împreună cu el. Iar unde era Cristina în acel moment? De obicei, pleca undeva cu treburile sau stătea pe canapea. Kiril spunea că este obosită. Nu m-am mirat prea mult. Multe mame tinere obosesc. Trebuie să ai grijă de copil. De ce apoi nu ai mai comunicat mult timp cu familia fratelui tău? Întrebă procurorul. Locuiesc departe, vin rar, răspunse Natalia. Dar ei au încetat să comunice cu mine și cu bunica. Rar răspundeau la apeluri, nu deschideau ușa, făceau că nu sunt acasă. Timp de 6 luni nu am văzut-o pe Dasha, iar când am venit în acea zi, ea împlinise deja 9 luni. În ce circumstanțe ai găsit copilul? Au trecut 6 luni de la ultima dată când am văzut-o. Am venit la fratele meu și la soția lui, am bătut mult timp și am sunat la ușă, iar apoi mi-a deschis Cristina, care părea somnoroasă. Soția fratelui s-a mirat văzând-o pe Natalia la ușă. Ce cauți aici? Întrebă femeia fără ceremonii. Voiam să-l văd pe fratele meu și pe nepoțica mea. Uite, am adus un costum pentru Dasha. Natalia intră în hol și îi întinse Cristinei un pachet cu haine pentru copii. Doarme? Nu știu, eu am dormit. Iar Kiril unde e? La muncă. Natalia intră în cameră și îngheță pe loc. Ceea ce văzu o impresionă profund. Pătuțul din cameră nu era. Pe canapeaua desfăcută, chiar pe lenjeria de pat, dormeau 2 câini. Se pare că și Cristina tocmai dormise acolo. Dar cel mai groaznic nu era asta.
În colțul de pe podea stătea un sertar de la un comodă, iar în el, pe un morman de câteva cârpe, zăcea fetița. În cameră mirosea groaznic. Natalia se apropie mai aproape și se așeză lângă sertar. Copilul scoase un țipăt slab. De ce ai lăsat fetița în așa stare? Întrebă Natalia indignată. Fetița zăcea, ghemuită. Era puțin loc în sertarul de lemn. Picioarele ei erau îndoite, iar capul întors ciudat pe o parte. Copilul aproape că nu se mișca. O trebuie să o spei. De ce ai neglijat copilul? Se uită indignată la mamă Natalia. Du-o imediat la baie și spală. Ești toată în fecale. Cristina făcu o grimasă de nemulțumire, se apropie cu reluctanță de fetiță și o luă. Până la baie, ea o purta cu brațele întinse în față, strâmbându-se de mirosul neplăcut care venea de la fetiță, de parcă ducea nu o fiică, ci un pisoi murdar găsit pe gunoi. În baia, femeia a pus fetița pe burtică în cadă și a deschis apa. Ea o strot indiferent deasupra, fără să-i pese dacă apa era caldă sau rece, dacă copilului îi era confortabil. Pur și simplu o strot cu dușul, ca pe un obiect neînsăflețit, fără să o atingă cu mâinile, fără să ia săpunul și buretele. Amintindu-și tot ce s-a întâmplat, Natalia tăcu. Și ce s-a întâmplat apoi? Întrebă procurorul. Cristina luă o cârpă murdară de pe podea, o aruncă peste fetiță și o puse înapoi în sertar. I-am spus să o hrănească pe fetiță. Dașa era foarte slabă. Așa cum am aflat mai târziu, ea cântărea doar 4,7 kg, deci se născuse destul de sănătoasă și bine hrănită. Și tu ce ai făcut? Am plecat în bucătărie, m-am așezat la fereastră și am plâns. Ai plâns? Se miră procurorul. Mă sufocau plânsul. Ce să fac? Unde să fug? Cum să salvez fetița? Nu înțelegeam, dar știam cu siguranță că trebuie să o iau de acolo. Când Cristina s-a închis în toaletă, am apucat prima haină care mi-a ieșit în cale și o pătură, am îmbrăcat-o, am înfășurat fetița, am ieșit din apartament. Mai departe, îmi amintesc vag. În curtea casei m-am apropiat de un bărbat, care stătea în mașină, și l-am rugat să mă ducă. Așa am ajuns la bunica cu Dașa în brațe. Și acuzații nu ți-au sunat? Nu au venit la bunica ta când au descoperit că copilul nu mai era în apartament? Întrebă procurorul. Nu, Cristina nu m-a sunat și nu a venit. Iar fratele tău, tatăl fetiței? A dispărut, nu știu unde este, nu l-am văzut. Serghei asculta cu atenție pe Natalia Korovina, notând din când în când în caietul său. Ea nu părea agitată sau indignată. Mai degrabă, părea o persoană care era greu să-și amintească ce a văzut în apartamentul fratelui și al soției sale, ca și cum acest lucru nu o lăsa, s-ar fi imprimat în sufletul ei, s-ar fi înfipt și nu o lăsa nici măcar o clipă. Bărbatul chiar încercă să-și imagineze cum s-ar fi comportat el în acea situație, dacă s-ar fi aflat în apartamentul unde pe podea, într-un sertar de lemn, pe un morman de cârpe murdare zăcea un copil epuizat, nehrănit, de 9 luni. Răspunsul la această întrebare nu-l găsea. La tribună a fost chemată o femeie care a fost martor în cazul lui Cristina, o anume Polina Vasilieva. Spuneți, cât de aproape ați fost cu inculpata? Întrebă procurorul, aruncând o privire rapidă spre Cristina. Aceasta observa indiferent ce se întâmpla în sala de judecată. Destul de aproape. Ne-am scris, mi-a sunat, mi-a trimis mesaje vocale, povesti fata. În timpul sarcinii, inculpata aștepta o fetiță. Se bucura că va deveni mamă. Aștepta copilul, se vedea. Cristina se fotografia, posta fotografiile cu burtica și câinii pe blog. Cu burtica și câinii? Se miră acuzatorul. Cristina își iubește foarte mult pitbullii și îi răsfață mereu cu diferite mâncăruri delicioase, le cumpără jucării și haine pentru plimbări. Și când ați observat că ceva nu este în regulă cu ea? Întrebă procurorul. Cam după câteva luni de la naștere. Cum s-a manifestat? A început să-mi scrie cum a născut, cât de multă durere i-a provocat acest mic nimic. În sală se auzi un murmure indignat. Da, așa spunea, și mai critica medicii că i-au pus fetița imediat după naștere la sân. Cristina i-a avertizat dinainte să nu facă asta, dar ei au pus copilul și au început să-i ofere sânul ei. Se simțea dezgustată, pentru că copilul era plin de mucusul nașterii și de sânge. Cristina a mai scris că mai bine ar fi murit fetița acolo, în maternitate. Atunci am crezut că are depresie postnatală, că va trece. Adică spunea că nu este fericită că a apărut un copil în familie, întrebă procurorul. Da, îi era incomod, chiar îi era dezgust. A spus că a urât fetița încă din maternitate. I-am propus să meargă la psiholog,
dar ea a refuzat, spunând că nu are nevoie de ajutorul nimănui, că știe singură ce să facă. Dar de ce nu ați raportat nicăieri, știind că prietena dumneavoastră se răzbună sistematic pe fiica ei? Întrebă procurorul. Înțelegeam că trebuie să mă adresez măcar la protecția copilului, pentru ca Cristina să fie verificată, să vadă ce se întâmplă în casa ei, dar nu am avut curaj, pur și simplu am păstrat mesajele ei. Cu capul plecat, spuse prietena inculpatei. Stimate tribunal, acuzarea a prezentat aceste mesaje. Permiteți-mi să citesc câteva. Se adresă procurorul judecătorului. Iată, de exemplu, inculpata scrie că își imaginează cum va crește fetița, va începe să meargă, va căuta peste tot. Nu vreau să-i deranjeze câinii mei, să se bage în seamă cu ei, să-i apuce de urechi. Când mă apucă, mă zgârie atât de tare încât rămân apoi zgârieturi. Este pur și simplu un monstru, nu un copil. Iar dacă îi va băga degetele în ochiul câinelui? Mă străduiesc să nu o ating, ca să nu mă apuce. Dar pitbullii nu înțeleg că nu trebuie să se apropie de ea, că le-ar putea face rău. Iată, acest mic nimic iar țipă. A mâncat, s-a făcut în pantaloni și țipă. O urăsc pur și simplu, așa scrie inculpata în mesajul său. În sală a devenit zgomot. Nimeni din cei prezenți nu a putut asculta liniștit ceea ce citea procurorul, chiar și judecătorul stătea pe locul său, cu buzele strânse. Lui Serghei se părea că va întrerupe ședința. A fost insuportabil să asculte cum mama fetiței se comporta cu copilul. Liniște în sală! Strigă judecătorul. Cuvântul este oferit inculpatei. Procurorul se apropie de cabina închisă, în care se afla Cristina. Privirile tuturor din sală erau îndreptate spre ea. Priviri furioase, indignate, dezgustate. Explicați instanței de ce ați ținut copilul în sertar de lemn? Întrebă procurorul pe Cristina. Unde este pătuțul fetiței, scutecele curate, hainele? Pătuțul s-a stricat, l-am aruncat, răspunse calm Cristina. Dar voi dormiți, voi, pe canapea. De ce era copilul în astfel de condiții? Pe canapea dorm câinii mei. Ați avut grijă de fiica dumneavoastră? Ați hrănit-o? Ați spălat-o? Ați mers la policlinică pentru a-i arăta copilul pediatrului? Procurorul își pierdea răbdarea, cu greu se stăpânea de la frigul și indiferența care emanau de la inculpată. Nu am vrut nimic din toate acestea. O urăsc. Este pur și simplu o ființă din iad, spuse Cristina, privindu-i pe cei din sală. Ar fi trebuit să o las imediat în maternitate. De ce nu ați hrănit copilul? Întrebă acuzatorul. Voiam să moară. De ce să cheltuiesc bani pe hrană, dacă nu-mi trebuie? Eu și soțul meu ne pregăteam să plecăm în câteva zile în alt oraș. Să plecați cu copilul? Întrebă procurorul. Nu, voiam să o lăsăm în apartament. Ar fi murit singură acolo și asta e tot. În sală s-a făcut zgomot. Unii s-au ridicat de la locurile lor. Serghei se uita la oameni și la Cristina din spatele gratiilor. I se părea că, dacă nu ar fi această protecție metalică, ei ar sfâși această femeie în bucăți. Cred că instanța este evidentă că inculpata a ucis sistematic copilul ei. Ea a refuzat intenționat să-și hrănească fiica, astfel încât aceasta să moară de foame. Și de aceea cer cea mai mare pedeapsă pentru ea, căci aceasta nu este doar o mamă rea, care trebuie privată de drepturile asupra fetiței. Este o criminală. Ca semn de acord cu cuvintele procurorului, sala a început din nou să murmure. Acuzarea îi impută inculpatei pedeapsa prevăzută de partea a doua a articolului 105, tentativă de omor, și cere pedeapsa maximă. Închisoare de până la 20 de ani. Am terminat. Procurorul se întoarse la locul său. Judecătorul anunță o pauză pentru a lua o decizie. Sala se goi treptat. Cei prezenți ieșiră în hol. Jurnaliștii și corespondenții se adunaseră lângă procuror pentru a obține comentarii și explicații, a pune întrebări. Iar Serghei nu putea să-și ia ochii de la Natalia Korovina, care stătea modest lângă perete, deoparte. Bună ziua! Mă numesc Serghei, sunt reporter al publicației online. Și tu ești Natalia? Întrebă bărbatul, hotărându-se să se apropie de fată. Pot să vorbesc cu tine? Aceasta dădu din cap, iar ei se îndepărtară de zgomotoșii jurnaliști. Am auzit, fetița este acum în spital, a întrebat Serghei. Cum este? Ești la curent? La curent, o vizitez în fiecare zi. Se recuperează treptat, deja îmi zâmbește, mă recunoaște, a spus Natalia. Până acum nu pot să-mi revin. Când am văzut-o pe Dașa acolo, în cutia de lemn de la comoda, pentru mine pur și simplu lumea s-a întors cu susul în jos.
Și dacă nu aș fi reușit atunci să ajung la Cristina, probabil că Dasha nu ar mai fi fost în viață. Eu, să mă mărturisesc, cu greu cred că o mamă poate să se comporte așa cu copilul ei. Natalia stătea, cu capul plecat, iar Serghei se uita la ea. Bărbatul a văzut că tot ce se întâmplă în jur nu este deloc ușor acestei fete, dar, în ciuda circumstanțelor în care s-a întâlnit cu ea, îi era foarte simpatică. Serghei chiar s-a surprins gândindu-se că ar vrea să vorbească mai mult cu Natalia. Și ce credeți că se va întâmpla în continuare? A întrebat bărbatul. Nu știu, a ridicat din umeri Natalia. Probabil că acum o vor băga pe Cristina la închisoare. Nu există nicio îndoială. Dacă totul va fi așa cum crede procurorul și o vor acuza de tentativă de omor asupra unui copil minor, atunci pedeapsa va fi considerabilă, de la 8 la 20 de ani, a spus Serghei. Și cu cine va rămâne fetița? Fratele tău, cât înțeleg, este pe fugă? Vreau să o cresc pe Dasha, a spus Natalia în șoaptă. Eu și bunica am vrut să obținem tutela, dar bunica a refuzat, vârsta și pensia sunt mici. Dar tu? Sigur lucrezi. Ai familie, copii? Serghei a întrebat asta cu neliniște. Voia să o ajute cu ceva pe Natalia. Nu, eu locuiam în alt oraș, lucram la un atelier, acum m-am dat afară, pentru că trebuie să fiu aici, lângă Dasha, să am grijă de nepoată, a răspuns fata. Și la tutelă, probabil, mă vor refuza și pe mine. De ce? A exclamat Serghei. Totul este bine la tine. Nu am soț, nu am familie. Astfel de copii sunt de obicei dați în familii complete. Serghei s-a gândit. Ce ciudat este totul în viața oamenilor. Statul are grijă de copii ai căror părinți nu pot să-și îndeplinească normal obligațiile și devin chiar periculoși pentru ei. De aceea, organele de tutelă și instanța dau astfel de copii în familii normale, prospere, complete, unde există și tată și mamă. Iar fetei care este mătușa fetiței, probabil, îi vor refuza. Și totul pare să fie conform legii, totul este clar, totul este așa încât copilului să-i fie bine. Dar va fi bine cu oameni străini? Căci mătușa iubită își iubește fetița. Este evident. Altfel, nu s-ar fi îngrijit de ea, nu s-ar fi îngrijorat. Natalia, când vei merge din nou la fetiță în spital? A întrebat brusc Serghei. Mâine. Pot să vin cu tine? Natalia s-a uitat atent la bărbat. Privirea ei exprima dezamăgire, supărare, de parcă Serghei ar fi spus ceva jignitor. Nu poți să aștepți să faci fotografii cu copilul nefericit? A spus ea trist. Să răspândești în toată țara un caz scandalos, să faci un material senzațional sau cum îi spui tu? Nu, ascultă. Nu vreau nimic de genul acesta, a asigurat-o cu neliniște Serghei. Voiam doar să sprijin fetița și pe tine. Spune-mi, ce are nevoie acum? Poate mâncare pentru copii, jucării? Nu știu ce aduc astfel de copii ca daruri și cadouri. Natalia l-a privit o clipă în ochi, apoi a spus încet. Mâine la 10 la intrarea în secția de pediatrie a spitalului. El a privit cum fata merge pe coridor. În figura ei plinuță era ceva care rănea inima, provocând dorința de a o îmbrățișa, de a o strânge la piept, de a-i mângâia părul și a-i spune totul va fi bine. A doua zi, Serghei a așteptat-o pe Natalia la intrarea în spital. Fata a apărut în curtea spitalului la timp. Mergea spre el, iar Serghei a simțit brusc că este foarte fericit să o vadă din nou pe această fată puțin cunoscută. Salut! Nu știam ce să cumpăr, a spus el, uitându-se în ochii Nataliei. Iată, m-am gândit că îți vor fi de folos. Bărbatul i-a întins fetei un pachet cu scutece, iar ea a zâmbit. Mulțumesc! Hai să mergem, a întrebat el. Natalia a urcat pe trepte, iar Serghei a urmat-o. În hol au luat halate și botoși. Fata mergea cu încredere. Era evident că drumul până la salonul în care se afla nepoata ei îi era foarte familiar. Salut, draga mea, a spus Natalia cu un zâmbet, aplecându-se peste pătuțul în care zăcea fetița. Ei, cum ești? Ți-a fost dor? Fetița și-a recunoscut mătușa, s-a întins spre ea, iar Natalia a luat-o în brațe. Ce drăguță! A spus Serghei, observând copilul. Mi se pare că vă asemănați chiar. Vrei să o ții? A întrebat Natalia pe neașteptate. Nu știu, dar se poate? S-a pierdut bărbatul. Ia-o! Ea i-a întins fetița. Du-te la unchi. Mătușa a prins-o imediat pe Serghei de nas, strângându-le cu degetele ei mici. Ce puternică! A spus bărbatul, respirând pe gură, și a ieșit foarte amuzant. Natalia a râs de cât de ridicol și amuzant arăta Serghei,
iar fetița a zâmbit și ea. Ușa salonului s-a deschis, iar în cameră a intrat o doctoriță, o femeie de aproximativ 40 de ani, îmbrăcată în halat alb cu un stetoscop la gât. Natalia, după tine se pot regla ceasurile, a spus ea zâmbind. Și cine este cu tine astăzi? Iubitul tău? Mă bucur foarte mult. Nu, acesta nu este iubitul meu, s-a rușinat fata. Este un jurnalist. Înțeleg, a suspinat doctorița. Ar fi fost mai bine să fie logodnicul. De ce spui asta? S-a mirat Serghei. Pentru că telefoanele noastre sună neîncetat astăzi. De dimineață, oamenii sună, cer să vadă copilul, spun că sunt gata să se adreseze la tutelă pentru a-l lua în grijă. Unii chiar au reușit deja să scrie cereri pentru tutela asupra Dașei, a povestit doctorița. Și mi-ar plăcea foarte mult ca Natalia să o ia la ea. Văd cum Dașa se întinde spre ea. Totuși, este o persoană apropiată. Natalia s-a întristat imediat. O durea să se gândească că cineva ar putea să o ia pe Dașa, iar ea nu o va mai vedea. Era înfricoșător și că Natalia nu va putea observa cum nepoata crește, cum va începe să meargă, va spune primele cuvinte. Și devenea și mai înfricoșător când Natalia se gândea că părinții adoptivi ar putea să o rănească pe fetiță. Căci în viață se întâmplă orice. Cum a dormit? A întrebat fata, punând-o pe Dașa în pătuț. Cu fiecare zi tot mai bine, i-a zâmbit doctorița pediatră. Dar, în general, cum este sănătatea copilului? A întrebat Serghei. Totuși, Natalia a găsit-o într-o stare atât de groaznică. Ce pot să spun în ziua de azi? Fetița ia în greutate cu încredere, are un apetit bun, a spus doctorița. Reacțiile nu sunt afectate, ea observă cu interes pe toți cei care vin la ea, se întinde, zâmbește, gângurește. În ciuda faptului că fetița a fost internată cu atrofie musculară, tonusul se restabilește, este activă, doarme bine. Deci, ea crește și se dezvoltă normal? Bărbatul s-a mirat puțin. Voi spune așa, fără probleme nu va fi. Copilul a fost într-o stare foarte avansată, dar cu atenție corespunzătoare toate problemele se rezolvă, așa că nu te îngrijora. Acum fetiței nu îi mai amenință nimic. După ce s-a despărțit, doctorița a plecat, lăsând-o pe Natalia și Serghei cu fetița mică. O oră întreagă bărbatul a petrecut-o cu fata în salon, observând cum ea o hrănește pe fetiță, o schimbă, se joacă cu ea. Iar când Dașa a adormit în pătuț, sărutându-se cu buzele ei pline, s-au pregătit să plece. Este foarte drăguță, a spus Serghei, iar Natalia, când au ieșit afară. Fata tăcea, gândindu-se la ceva al ei. Mergând încet spre stația de autobuz, Serghei voia să o roage pe Natalia să se întâlnească din nou, dar nu știa ce cuvinte să folosească. Sunt sigur că materialul despre Cristina și despre cum a acționat cu fetița va provoca un mare răsunet. Oprindu-se lângă stație, a spus Serghei. Vor fi mulți oameni care vor dori să ajute Dașa. De asta mă tem. Fără să se uite la el, Natalia a spus încet. Te temi? Serghei s-a uitat atent la ea. Dacă în oraș sunt multe familii adoptive, așa numitele case de copii de familie, le vor da cu ușurință pe Dașa. Nu-mi pot imagina cum voi trăi fără ea. Serghei a simțit că Natalia este pe cale să plângă. Era atât de greu pentru ea să se gândească la despărțirea de nepoata ei mică. Ascultă, se poate lupta. Ești rudă. Ți-ar trebui să-ți dea copilul în primul rând. Cu pasiune, încercând să o încurajeze pe Natalia, a spus Serghei. Totul este mult mai complicat decât crezi. A răspuns ea, iar bărbatul a observat lacrimile din ochii fetei. Nu am familie, nu am soț. Iar după ce am găsit-o pe Dașa, a trebuit să rămân aici și să mă dau afară de la muncă în Ivanovo. Așadar, sunt și temporar șomeră. Dar se poate face ceva, a spus Serghei, scărpinându-se la ceafă. Am scris o cerere la organele de tutelă, iar ei vor decide. Natalia a început să clipească repede, alungând lacrimile. Mulțumesc că ai fost cu mine, că ești atât de bun cu Dașa. Nu pentru ce, a ridicat din numeri bărbatul. Mă duc, e timpul. Așteaptă, Dașa. Serghei a oprit-o, luând-o de mână. Sunt sigur că totul va merge bine. Hai să schimbăm numerele de telefon. Poți să mă suni oricând. Te voi ajuta cu tot ce pot. Natalia i-a dictat numărul ei, s-a urcat în autobuz, iar Serghei a privit cum se îndepărtează de la stație, gândindu-se că se va întâlni din nou cu Natalia. Au început să se sune. Fata o vizita în fiecare zi pe nepoata ei mică în spital, iar seara îi povestea lui Serghei noutățile la telefon. Natalia aduna acte pentru a obține tutela temporară asupra fetiței.
Trebuia să facă asta foarte repede, pentru că Cristina, mama fetiței, a fost condamnată și deja trimisă în colonie, iar fără statut copilul nu poate rămâne mult timp. De ce este tutela temporară? A întrebat Serghei. Este temporară pentru a o lua din spital. Dasha se recuperează bine, foarte curând o pot transfera în casa micului, iar acolo va fi mai greu să obțin tutela pentru ea, povestea Natalia. Înțeleg. Dar temporară este bine. Da, este acordată pe o perioadă de 6 luni și se pare că la tutelă nu mă refuză, a spus Natalia. Și nu mă îndoiesc. Nu ești străină pentru fetiță. Vei vedea, totul va fi bine. A încurajat-o Serghei pe fată. Cu fiecare zi, Natalia se surprindea tot mai des gândindu-se că așteaptă un apel de la Serghei, că este interesant să vorbească cu el, iar băiatul îi provoacă simpatie. Serghei se părea bun, inteligent, calm, rațional. Și Natalia avea senzația că se cunosc de foarte mult timp, deși au vorbit puțin mai mult de o săptămână. Odată, Natalia a sunat din biroul de tutelă. Fetița este externată din spital, a spus specialistul. Am decis că nu este necesar să facem tutela temporară. Copilul se va obișnui cu tine, iar apoi va trebui să fie dat unei alte familii. Aceasta este o traumă pentru fetiță. Ce vrei să spui? A întrebat Natalia, simțind cum totul se răcește în interior. Avem părinți foarte buni, care așteaptă de mult timp și au toate documentele gata, așa că vom da fetița lor. Natalia a lăsat încet telefonul. Mobilul a căzut pe canapea, iar fata și-a înfășurat fața în mâini și a început să plângă. Nina Egorovna, văzând că nepoata nu se poate liniști, s-a speriat, s-a grăbit în bucătărie pentru a lua picături calmante, a picurat Nataliei, iar pentru sine. O iau oameni străini. Bunico, înțelegi? O vor lua și noi nu o vom mai vedea niciodată pe Dasha. Plângea Natalia cu hohote. Și ce? Nu se poate face nimic? Nina Egorovna se uita cu regret și milă la nepoata ei. Nu se poate face nimic. Eu sunt o pensionară singură și șomeră, a exclamat Natalia. În acel moment, telefonul de pe canapea a sunat din nou. Probabil din nou de la tutelă. Natalia a apăsat pe buton, suspinând. Alo, ascult. Salut, sunt eu. A auzit în receptor vocea lui Serghei și a început să plângă și mai tare. Ce s-a întâmplat? De ce plângi? Striga îngrijorat vocea tânărului din difuzor. Dar Natalia nu putea să se liniștească. După 30 de minute, Serghei era deja acasă la ea, stând lângă ea pe canapea, ținând în mână un pahar cu apă. Bea, încearcă să te liniștești, îi spunea el. Cum să mă liniștesc? Cum să mă împac cu gândul că îți iau cel mai drag lucru? A răspuns Natalia, gesticulând. Trebuie să ne gândim ce putem face, a spus bărbatul, îmbrățișând-o pe umeri. Sunt sigur că nu există situații fără ieșire. S-a ridicat și a început să meargă prin cameră din colț în colț. Natalia continua să plângă, iar Nina Egorovna a observat tânărul simpatic, pe care îl vedea pentru prima dată. Ciudat că nepoata nu m-a prezentat până acum acestui Serghei. Un bărbat bun, ar fi bine să aibă unul ca el, se gândea pensionara. Voi suna în curând. Serghei se pregătea să plece. Toată plângând, Natalia l-a condus până la ușă. Voi găsi ceva, crede-mă, a spus el și a îmbrățișat-o, strângând-o la pieptul său. Fata a simțit pentru o clipă sprijinul unui bărbat puternic și încrezător în sine. Iar Serghei a ieșit din bloc și imediat a sunat-o pe Milana, fosta lui iubită, pe care nu o mai văzuse de câțiva ani. Trebuie să mă întâlnesc cu tine, a spus bărbatul insistent, fără alte explicații. Este foarte important. Mila s-a mirat. Ea uitase de mult de băiatul pentru care cândva se pregătea să se căsătorească. Și cu atât mai puțin nu se gândea să se întâlnească cu el. Dar curiozitatea feminină și dorința de a ști ce l-a determinat pe Serghei să o sune după atâția ani au învins. S-au întâlnit într-o cafenea. Serghei a așteptat cu nerăbdare să o vadă pe Mila, dar ea a întârziat cu 30 de minute. Ce s-a întâmplat? A întrebat ea zâmbind, așezându-se în fața lui. Dacă te gândești la întoarce-te la mine, încă te iubesc, atunci poți să nu te mai străduiești. Am un soț minunat și, în general, discuția nu este despre asta, Mila, a întrerupt-o Serghei. Trebuie să ajut o persoană foarte bună. Cred că este în puterea și posibilitățile tale. De ce ar trebui să ajut? A întrebat Mila. Doar ascultă și încearcă să ajuți. De la asta depinde viața și soarta unei fetițe mici, iar apoi viața unei tinere frumoase. Ultimele cuvinte le-a spus Serghei, simțindu-se puțin jenat.
A iubitei tale? A întrebat Mila. Nu, nu este a mea. Trebuie să se căsătorească urgent. Mila l-a privit pe Serghei timp de 1 minut, apoi a râs cu voce tare. Sergiu, sunt purtătoarea de cuvânt a primarului orașului, iar soțul meu este un om de afaceri influent. Ai nevoie de o mătușă sau de o agenție matrimonială? A spus ea, liniștindu-se puțin. Mila, nu mai glumi, este serios. Această fată trebuie să obțină tutela asupra nepoatei ei de 9 luni, pe care părinții ei au încercat să o omoare. În general, nu-i se dă, pentru că este singură, nu este căsătorită, iar copilul este deja gata să fie luat de o altă familie, a explicat Serghei în grabă. Te rog, ajută. Știu că tu și soțul tău aveți relații, nu vă va costa nimic să faceți presiune asupra tutelii. Mila se uita cu interes la fostul ei iubit, dându-și seama că nu l-a mai văzut niciodată atât de agitat. Ei bine, am relații la starea civilă, desigur, a spus fata gânditor. Cred că nu vor fi dificultăți. Dar cine este mirele? Eu, a răspuns Serghei cu încredere. Tu? Sprâncenele subțiri ale fetei s-au ridicat pe frunte. Nu este ceea ce crezi. Îți spun, trebuie să aibă un soț. Mă surprins, Sergiu. Nu m-am gândit că voi ajuta fostul meu să încheie o căsătorie fictivă, a clătinat din cap Mila. Bine, voi suna o cunoscută de-a mea de la starea civilă. Doar liniștește-te. Te-ai văzut în oglindă? Și poți să-i ceri soțului tău să preia totul sub control la tutelă? El poate? A întrebat Serghei. Soțul meu, Sergiu, poate totul, a răspuns fata cu mândrie. Îți voi trimite acum un link la materialul meu. Serghei a apăsat ceva pe smartphone și telefonul a sunat drăguț și atrăgător. Așa am auzit despre acest caz, toată lumea vorbește despre el. Privind articolul lui Serghei, a spus Mila, așa că vrei să te căsătorești cu mătușa acestei fetițe? Da, aceasta este singura oportunitate pentru Natalia să-și păstreze fetița. Acum înțelegi cât de important este? Mila nu a răspuns nimic. Ea deja suna un număr de telefon al unei cunoscute de la starea civilă. Vorbind câteva minute, fata a închis telefonul și a zâmbit cu un zâmbet fermecător. Mâine la 11 vă așteaptă la starea civilă. O vei găsi pe Alina, ea se va ocupa de tot, a spus Mila. Nu uitați actele de identitate. Taxa de stat o puteți plăti online chiar la fața locului. Îți mulțumesc foarte mult, sunt datoria ta, s-a bucurat Serghei. Și cu departamentul de tutelă, este rezolvabil? Evident, poți să te adresezi primarului, dar el este acum într-o călătorie de afaceri în regiune, a spus Mila. Bine, voi vorbi cu soțul meu. Fata s-a ridicat de la masă, privindu-le de sus pe fostul ei iubit. Succes, Mire! Zâmbind, i-a făcut cu mâna lui Serghei și s-a îndreptat spre ieșire, ciocnind cu tocurile înalte de podea. O săptămână mai târziu, Natalia se pregătea să meargă la spital. Era foarte neliniștită, adunând lucruri pentru Dasha în geantă. Încă de seara, fata a călcat tot ce a cumpărat pentru Dasha, o rochiță frumoasă din catifea cu dantelă albă pe marginea tivului și guler, un pulover în caz că va fi frig și o căciuliță subțire din tricot. A reușit totul. Acum Dasha va deveni fiica ei. Natalia era foarte recunoscătoare lui Serghei, despre existența căruia nu știa nimic cu câteva săptămâni în urmă. Ce băiat bun! Serghei a depus toate eforturile pentru ca visul Nataliei de a-și lua fetița să devină realitate. Telefonul de pe comodă a sunat. Era Serghei. Te aștept jos. Ești aproape? A întrebat el. Vin. Bunico, pregătește plăcinte, venim în curând. A strigat ea lui Nina Egorovna din hol, încălțându-se cu Adidas. Natalia a coborât repede scările și s-a urcat în mașină, privindu-le cu bucurie pe Serghei. Încă nu-mi vine să cred că Dasha va fi acasă foarte curând, a spus fata. Nu știu cum să te mulțumesc, dacă nu ai fi fost tu. Așteaptă, vreau să-ți spun ceva înainte să ajungem la spital. Cu o față serioasă, puțin neliniștit, a spus Serghei. Hai mai bine mai târziu. Privind la ceas, a răspuns fata. Să mergem, altfel întârziem. Serghei a suspinat, a întors cheia în contact, iar ei au ieșit din curte. Privind cum Natalia îmbracă cu grijă fetița în ținuta pe care a pregătit-o special pentru Dasha, bărbatul se gândea doar la un singur lucru. Își dorea ca această fată și fetița să fie mereu împreună. În ajun, el a gândit de multe ori cum să-i spună Nataliei despre asta, cântărind fiecare cuvânt, alegând expresiile, dar nu a reușit să spună nimic. Iată și eroița despre care se vorbește în toată regiunea.
Natalia s-a întors și a văzut că în salon au intrat câțiva oameni. În fața lor era o fată simpatică, încrezătoare în sine, bine îmbrăcată. „Eu sunt Mila”, a spus ea zâmbind Nataliei. „Și aceasta, înțeleg, este Dasha?” „Da, aceasta este Dasha.” Natalia a privit surprinsă de la Serghei la oamenii necunoscuți. „În numele primarului orașului, am venit să te felicităm pentru obținerea tutelii asupra fetiței. Acum sunteți tineri părinți ai acestei fetițe încântătoare”, a spus Mila cu bucurie. Primarul orașului nu putea rămâne indiferent față de soarta copilului. „Îți spun în secret.” Când a văzut reportajul despre Dasha, chiar a lăcrimat. Ultimele cuvinte Mila le-a spus cu o voce mai joasă, zâmbind misterios. „În general, flori.” A făcut un gest cu degetele. „Dăruiți flori mamei fetiței.” Bărbatul înalt care stătea în spate cu un buchet i-a oferit Nataliei un buchet. Iar acesta este un cadou modest din partea primarului orașului. Un apartament cu 2 camere într-o clădire nouă. Mila a făcut din nou un gest cu degetele și i-a întins lui Serghei un set de chei. „Ia-le, fericit soț și tată.” Uimiți de tot ce se întâmpla în salonul spitalului, Natalia și Serghei au rămas fără cuvinte. Iar Mila părea că se distrează foarte bine. Era sincer fericită pentru fetiță, care acum va fi în mâini sigure, va crește într-o familie completă, unde ambii părinți o vor iubi, se vor îngriji de ea și o vor proteja. „De ce stați ca niște statui? Sărutați-vă măcar.” Mila se uita alternativ la Serghei și la Natalia. Iar Natalia era complet confuză. Îi era foarte jenă să-i spună fetei necunoscute că ei nu sunt soț și soție, că s-au căsătorit special pentru ca Natalia să poată să o ia pe Dasha la ea. Nu intenționa să explice nimănui nimic și cu atât mai puțin nu se aștepta la o astfel de atenție din partea primarului orașului. „Bine, ne vom întoarce”, a făcut Mila cu mâna și a adăugat râzând. „Ca niște copii, vă spun.” Purtătoarea de cuvânt și însoțitorii ei au ieșit din salon, lăsându-i pe Serghei și Natalia singuri cu fetița mică. „Ce înseamnă toate acestea?” a întrebat fata pe Serghei. „Probabil că este destinul.” Apropiindu-se mai aproape de ea, a răspuns el. „Te vei căsători cu mine. Promit să fiu un soț bun și un tată grijuliu pentru Dasha.” „Dar noi suntem deja căsătoriți.” A râs Natalia, simțind cât de drag este acest bărbat. „Da, dar acum vreau să spun că te iubesc. Te iubesc cu adevărat, nu fictiv.” a spus Serghei, privindu-i în ochi. El a îmbrățișat-o pe Natalia și a sărutat-o cu bâlândețe pe buze. Iar în pătuț, privind la părinții ei, fetița mică Dasha, îmbrăcată în rochia de catifea cu dantelă pe marginea tivului, râdea cu glas tare.